Bun găsit, o nouă ediție a emisiunii Cocktail. Continuăm campania de promovare a Universității Politehnice Buzău din București. Are legături foarte multe cu Buzău, de aceea obișnuit fiind cu acest lucru. Și în această emisiune vom discuta despre buzoienii care aleg această universitate de prestigiu, universitate de tradiție îndelungată, care practic n-ar mai avea nevoie de promovare. Știți cum e că anumite produse care se vând foarte bine n-ar avea nevoie de reclamă, dar este foarte bine desubliniat multe aspecte care țin de această universitate în continuă dezvoltare și nu în ultimul rând o promovare care să vină în întâmpinarea poate a nevoilor unor tineri care nu știu unde să se îndrepte pe o disciplină tehnică, iar Universitatea Politehnică are ce să ofere. Pornim discuția și de această dată de la faptul că pe piața forței de muncă din România există o nevoie acută de ingineri. Dați-mi voie să vi prezint pe cei trei invitați din această ediție. Vorbim despre doamna profesor Adriana Voicu, este directorul Liceului Tehnologic Grigore C. Moisil din Buzău. Bine ați revenit în studioul nostru. Mulțumesc. A doua zi după festivitatea de deschidere. În noulea an școlar. Da, o să ne spuneți și despre impresiile smulse ieri. Un absolvent al Liceului Grigore C. Moisil, Dănuț Vânătoru. Bine v-am găsit. Prima apariție la dumneavoastră aici. Da. Botezul aici. Da, da. Botezul și la Universitatea Politehnică, pentru că tu ești student proaspăt. Boboc, da. Proaspăt student. La Universitatea Politehnică. La ce facultate? La Ingineria Sistemelor Biotehnici. Numai când auzi, ești foarte curios, cu ce se ocupă facultatea asta? Sau ce poți să faci în carieră absolvind această facultate din cadrul Universității Politehnice? De unde vine și profesorul universitar Ștefan Petreceanu, colaboratorul nostru permanent? Bună seara, bine v-am găsit! Dragii mei, haideți să vedem impresii din prima zi de școală, în primul rând, că suntem așa pe eveniment în săptămâna în care avem așa... Începe școala. Da, începe școala, a început deja și... După atâta vacanță, dar știți cum e, vacanța mare întotdeauna este mică. Am ajuns și la începutul școlii și noi am fost foarte emoționați și copiii au fost emoționați, dar mai ales părinții care au venit cu copii, chiar dacă sunt la liceu. Bineînțeles, în mare parte sunt părinții bobocilor care au ales să vină alături de copiii dumnealor în prima zi de școală și eram așa foarte și nerăbdători să vadă cum sunt, că au mai vorbit cu mine așa un picuț la înscrieri și cu doamnele secretari, dar cum sunt profesorii, ori fi foarte înfiorători, ori fi cine știe cum, și au fost foarte surprinși că toți eram zâmbitori, toți eram dornici să-i cunoaștem pe boboci și bineînțeles că la festivitate ne-am bucurat și de prezența copiilor care au terminat. Impresii, da? Da, da, da. Mm. Era acolo undeva în spate cu colegi de lui și, mă rog, și de la alte foarte case. Relaxat de data aceasta. Da, da, exact. Detașat. Da, da, chiar detașat de situație. Ca niciodată am fost foarte atent la ce să vorbește în față. Ca niciodată. Mai de multe ori vorbeam cu colegii ce mai facem anul ăsta, dar acum prima dată când nu mai am legătură cu liceul. Ai fost observator. Da, așa. Exact. Ce ți-a atras atenția, apropo de că tu ai participat și la alte festivități ale liceului, ieri? Așa a fost ceva care te-a impresionat? De fiecare dată, emoția copiilor prezentă atunci e ceva uimitor, mai ales celor proaspeț veniți și care nu știu cu ce să mănâncă, să zic așa, acest liceu. Toată lumea e speriată că dă bac la matematică, că ce facem noi, că cum o fi două de matematică, ne-am descurcat. Dar se pare că nu e atât de rău dacă ei termină și intri la facultăți. O să ajungem și la povestea ta, Dănuț, cum ai ales tu liceul tehnic și apoi Universitatea Politehnică. Cum arată o festivitate de deschidere a unui universitar la Politehnică? Urmează. Arată
sperăm, atractiv pentru noi veniți și, în primul rând, sunt mesaje din partea conducerii, din partea rectoratului, din partea decanatului de bun venit și de motivare, orientare în facultate și în ceea ce urmează să facă pe parcursul celor 4 ani de studii de licență. Entuziasmul este, ca și în cazul liceului, foarte mare. E adevărat, de data aceasta nu prea mai sunt părinți la această festivitate. În general, având peste 18 ani, toți cei care ajung la noi, tineri studenți, nu își mai iau părinții cu ei și plin de energie, plin de entuziasm, plin de dragul de a începe o nouă provocare și de a duce la bun sfârșit ceea ce cu siguranță au gândit ca plan de carieră împreună cu părinții, poate, sau tutorii lor. Un aer academic, așa, cu o tradiție de peste 200 de ani. Da, un aer academic, dar în același timp relaxat. Nici aici nu este vorba despre o abordare ultraformală, nici aici nu li se impun decât regulile strict necesare. Nu avem, și este bine că este așa, pretenția ca, eu știu, să respectem un mod de adresare prea strict și așa mai departe. În general, Politehnica este relaxată și așa a fost prin tradiție în ceea ce privește această abordare personală și a devenit din ce în ce mai personalizată, mai relaxată, iar atmosfera place tuturor studenților, dar mai ales absolvenților, care povestesc peste ani cu mare drag despre experiența pe care au avut-o perioada studiilor de licență și de masterat, poate la Universitatea Politehnică din București, care acum se numește Universitatea Națională de Știință și Tehnologie Politehnica București. Da, pentru că a mai deschis sau a fuzionat. A fuzionat, de fapt, cu Universitatea din Pitești și la cele 15 facultăți ale noastre s-au adăugat și cele 6 de la Pitești. Doamna director, liceul tehnic din, pe care îl coordonați dumneavoastră, din Buzău, Grigore C. Moisil, a dat în fiecare an, care nu cred că există an în care să nu meargă câte un absolvent sau mai mulți la Universitatea Politehnică. Mai mulți. Îi pregătiți, practic, în liceul tehnic pentru acest pas. Păi, este pasul firesc. După ce se încheie cursurile unui liceu tehnologic, pasul firesc este să te îndrepți către o facultate de profil, iar Politehnica București nu este partener, așa, cumva tradițional, pentru că pe domeniul electronică și electric sunt, au continuitate în ceea ce facem noi și țin minte că încă de acum câțiva ani m-am întâlnit cu domnul profesor tot într-un studio de televiziune și îmi spunea, îi recunoaște pe copiii de la dumneavoastră că sunt bine pregătiți. Nu știu dacă vă aduceți aminte, dar eu am ținut minte și așa am tot timpul în urechi cuvintele dumnealui și asta ne face să mergem înainte, că cineva vede că muncim cu copiii ăștia. Nu sunt chiar de capul lor, așa. Dar și chiar rezultatele sunt frumoase. Deci ești pregătit, înțeleg, nu? Și tu? Da. Nu mă dau înapoi, pot să zic. Mai ales pe partea de matematică și electrică, nu mă dau înapoi. Deci asta, când să văd un tânăr în ziua de azi, să zic așa încântat cu partea de matematică, îmi place lucrul ăsta. Jet Buzoian sau de unde? Nu. Din comuna Mărăcineni, sat Potoce. Aici, în cartierul Mărăcineni, adică... Da, jurul Buzău. Destul de aproape, școala absolvită? Școala gimnazială numărul 11. Aici, bun, peste... aici lângă noi. Da. Elev de top? Nu, neapărat că e obligație asta. Nu, de top, dar... Bun, și cum... te rog, scuză-mă, te-am întrebat. Printre primii. Printre primii, da. Bun. Și acum, o altă curiozitate, adică, domnule absolvent de școala 11, majoritatea covârșitoare se îndreaptă către liceele teoretice. Da. Tu cum ai ales liceul tehnic? Am ales liceul și în funcție de
părerile fratelui meu, că și el a fost tot la tradiția. Liceul Grigore C. Moisil și mi-a plăcut mult partea de electrică, că o văd de viitor, așa pot să zic, că acum vedem și noi mașini electrice, cam toate fabricile se ocupă cu roboți, nu mai e nimic manual, să zic, făcut de om. Și mi-a plăcut partea de electrică și automatizări. Bun, pe care absolut o cu brio. Da. Dar în liceu, evident că ai avut profesori și profesori, câțiva pe care poți să-i menționez aici, da, în mod deosebit. Domnul Cheșcă Ciprian, profesorul meu de matematică, chiar pot să zic că mi-a fost un mentor. Doamna Macadon, profesor de modul, mi-a plăcut mult orele doamnei. Are un stil de preda foarte frumos, ne arată la calculator, le demonstrează cu niște plăcuțe Arduino, e foarte interesant. Și din ce am văzut la ea cu plăcuța Arduino, cu modul doamnei de predare, mi-am cumpărat și eu acasă și am început să dezvolt mult mai mult asta, cu inteligența artificială de zilele noastre și mult mai multe. În rest, cam toți profesorii ne-au fost alături, mai ales doamna directoare de aici lângă noi. Au fost super, chiar super profesori. Doamna director, ce ne puteți spune despre doamna? Uite așa că are foarte multe emoții și mi-ar trebui, că nu mai vine la școală să-l trag de urechi. Glume. De câte ori l-a tras de urechi? Cred că niciodată. Că asta e o confesiune deja. Bun. Cred că niciodată, nu. Ce să spun, un copil interesat. Pentru că numai copiii interesați și pasionați de domeniile astea fac față. Chiar dacă este un liceu tehnologic, nu înseamnă că sunt copii care nu au nicio legătură cu școala. Noi asta trebuie să ne scoatem din minte, că liceul tehnologic egal liceu slab. Se învață și acolo. Nu este adevărat. Se învață și acolo. Cine dorește să învețe. Bineînțeles, dar peste tot. Exact. Se învață mult, dar trebuie să fii înclinat, să ai pasiune spre partea asta tehnică, să îți placă să cercetezi, adică să duci dincolo de ceea ce înveți în clasă tot studiul ăsta, cum spunea și Dănuț, că crescut așa în știință, da, legat de plăcuțele Arduino, îi recunosc, nu știu despre ce vorbește, că sunt profesoare de engleză, dar mă uit la el că vorbește așa cu pasiune și într-adevăr, doamna Macadon știe să-i atragă pe copii în studiul modulelor, disciplinelor tehnice, exact prin lucrul acesta că face practic, foarte multă practică cu ei și știți cum e, teoria ca teoria, practica ne umoară. Aici trebuie, de fapt, să exersăm noi foarte, foarte mult. Vă rog, Lusa. Da, și ceea ce face foarte bine, merită toate felicitările doamna profesoră Macadon, pentru că faptul că îi obișnuiește încă de pe acum cu Arduino, cu modul acesta de a lucra și le-a trezit și curiozitatea atât de mult încât a cumpărat acasă placa Arduino și a făcut alte aplicații acasă, asta este exact ce așteaptă sau se așteaptă de la un profesor dedicat. Înțeleg și știam asta, dar înțeleg odată în plus că la Grigore Moisil fiecare elev care vine va găsi cu siguranță o atmosferă de lucru profesională, și va găsi oameni dedicați, profesori dedicați, care să-i facă și să-i pună în contact cu cele mai noi cunoștințe și tehnologii care se folosesc acum în domeniu. Confirm că faptul că la liceu îi pune în contact cu Arduino, cu o microprogramare, probabil, acum, da, a plăcuțelor, da, și așa mai departe, este o continuitate a ceea ce se va întâmpla, de fapt, la facultate și mărturisesc că sunt puțin gelos, să spunem, că nu a ajuns la Facultatea de Inginerie Industrială și Robotică, unde ne ocupăm în mod specific de acest lucru.
Dănuț, acum, dacă tot a zis domn Grosăr, de ce ai ales această facultate și nu, iată, robotică? Am ales facultatea de Ingineria Sistemelor Biotehnice pe specializarea de inginerie mecanică în instalații agricole și industrie alimentară și din modul personal de plăcere în ceea ce face tata și în a-l ajuta cât mai mult și pe el. Se ocupă cu agronomia, cu asociațiile agricole și am pus și din punctul acesta de vedere să dezvolt ramura personală. Am înțeles, foarte interesant, adică la un moment dat te gândești să-l ajuți pe tatăl tău în ceea ce faci. Da. Adică de acolo a venit și influența asta oarecum? Da, influența din partea părinților a venit mereu de a mă îndrepta spre o facultate și nu să nu rămân doar cu un simplu bacalaureat. Da, bănesc că asta a fost, te-ai consultat și cu părinții, probabil îndrumat și de profesori. Da. A fost o alegere grea, nu? A fost o alegere nu grea. Dificil așa un pic, pentru că am avut și multe opțiuni, fiind pe un profil tehnic, știind să fac mai multe lucruri, nu doar știu matematică, am terminat info, știu matematică, știu să programez și mă unde mă duc, la automatică, la politehnică. Nu, a fost și din punctul acesta de vedere dificil, pentru că am știut să fac și mai multe lucruri, pe mai multe domenii și mai multe ramuri. Și am stat să mă gândesc ce îmi place mie cel mai mult și ce mă poate ajuta pe mine în viitor. Doamna director, rolul părinților în încurajarea și susținerea copiilor în a urma studii tehnice și să, iată, mai departe să dezvolte, practic, să se dezvolte în domeniul ăsta, este esențial. Da, este vital, într-adevăr. Și se văd copiii care au în spate niște părinți atenți la nevoile lor și în drum așa, cumva din umbră, dar cu fermitate, și copiii care, din păcate, sunt influențați de cu totul alte medii, mă rog, nu propice pentru dezvoltarea lor. Influența părinților este foarte importantă și părerea părinților este foarte importantă și pentru noi, pentru că eu spun de mulți ani de zile că trebuie să depășim mentalitatea nocivă conform căreia liceul tehnologic și apoi studiile tehnice trebuie undeva lăsate, că e mai ușor să facem doar română sau limbi străine sau, eu știu, filologie, că nu dăm bacul la matematică, cum zicea Dănuț. Dar nu-și dau seama că, de fapt, cererea pe piața muncii de ingineri, de muncitori calificați, de maestri și de ingineri ca etapă superioară, este extraordinar de mare și dacă vor ca într-adevăr copiii dumnealor să aibă o pâine asigurată, ăsta e traseul. Și mai mult decât atât, pot spune că e o meserie, pe lângă faptul că e foarte căutată și foarte bine plătită, domn profesor. Da, este și foarte bine plătită și aș vrea să observ aici coerența în orientarea profesională a studentului deja de la Universitatea Politehnică, să fie scurt, a ales instalații agricole în industria alimentară și Buzăul, acum vă spun și în calitate de președinte al Asociației Generale a Inginerilor din România, sucursala Buzău, are un pol de dezvoltare, este acesta, sau o direcție de dezvoltare este aceasta, cea agricolă. Ori agricultura sau industria conexă agriculturii, de la, chiar astăzi am fost în vizită, de la cei care am fost la cei care produc, n-o să dau numele, că am înțeles că nu este permis, dar de la cei care produc materia primă pentru ce beau bărbații vara rece și trecând și pe la cei care fac... Că e tot produs alimentar. Tot produs alimentar, da. Și cei care fac chiar produsul pe care îl beau bărbații, mai ales rece vara. Și fac burta mare. Da, și piese de schimb pentru aceste instalații, că am fost și la
întreprindere buzoiană astăzi în vizită cu o delegație de la Universitatea din Galați și Universitatea din Constanța, ca să le arătăm ce face industria buzoiană, reiau. Deci toate aceste capacități, chiar dacă sunt în domeniul agricol, au nevoie de ingineri și au nevoie de ingineri care să aplice ingineria industrială în industria alimentară. Și cred că aici a vrut să fie coerent cu ceea ce are deja ca afacere familială, tatăl dumneavoastră, și poate, de ce nu, să dezvolte cu o moară, cu prelucrarea produselor primare, agricole, și are nevoie de aceste studii în instalații agricole industriale, care foarte bine s-a orientat. Da, și apropo de cazul lui Dănuț, există și situații în care, până la a deveni absolvent, Universitatea Politehnică oferă tot felul de facilități prin care să ajungă chiar să se angajeze din timpul studenției. Da, avem programe de practică și în anul 1 și în anul 2, dar mai ales în anul 3, unde atunci sunt 3 luni de practică și sunt parteneriate deschise, inclusiv pe o parte din întreprinderile pe care am încercat eu să le ocolesc mai devreme, dar să le identifice telespectatorii. Deci, inclusiv cu acestea, unde poate veni și fiind din Buzău, îi recomand și probabil va ajunge la una dintre acestea sau la alta la care își va dori și să vadă care sunt procesele de producție concrete, unde este rolul lui, ce anume îi place să facă și cum se face în practică ceea ce învață teoretic la Universitatea Politehnică București. Ajungem la discuția noastră despre cum se investește în dotări, astfel încât elevii, respectiv studenții, să aibă parte de condiții adaptate, practic, tehnologiei de astăzi, care e în continuă dezvoltare. Evident, pe palierele, să zicem așa, comparative, adică una e la liceu, una e la universitate. Vă rog, doamna profesor, știu că liceul Grigore Ce Moisile e în continuă dezvoltare și la capitolul dotări. Trebuie. Da. Să ținem pasul cu dezvoltarea societății în general și pe copii trebuie să-i pregătim în sensul ăsta. Și, într-adevăr, anul trecut școlar, chiar dacă e anul acesta calendaristic, am reușit să dotăm un laborator pe domeniul electric cu cele mai noi aparaturi. Chiar am făcut acolo, vă spuneam într-o emisiune anterioară, o mini-garsonieră, în așa fel încât copiii să facă practic ceea ce ar face, de exemplu, un electrician într-o casă. Într-o casă, să da. Să pună niște prize, niște circuite, un contor, mă rog, ce au ei de făcut. Anul acesta, prin PNRR, avem în plan să dotăm un laborator pe domeniul electronic automatizări. Așteptăm să înceapă derularea proiectului. Adică în fiecare an încercăm câte un pic, câte un pic să aducem atelierele școlii la nivel, aș spune, european. Într-adevăr, cel de pe domeniul electric este la nivel european, să vedem dacă și acesta reușim pe electronică să aducem la același nivel. Domnul Sor, continuând ceea ce a spus doamna director în Delta, dar ați fost de mai multe ori acolo, la liceul Grigore Ce Moisil, faceți, vă rog, dumneavoastră trecerea către universitate de această dată, referitor la condiții și la dotări. Păi, universitatea are parteneri, așa cum are și liceul, și am cunoștință că liceul face și învățământ dual și deci are legătură cu piața muncii, are legătură cu producătorii de echipamente din domeniu, la fel și universitatea are cu atât mai mari sau oportunități mai mari sunt în cadrul universității de a colabora cu marii producători de echipamente în diferite domenii, în cazul acesta, bineînțeles, și facultățile noastre de inginerie electrică, de electronică, au laboratoare dotate care sunt făcute în general în parteneriat sau cu finanțare europeană la cele mai înalte standarde, iar studenții noștri, absolvenții noștri, după aceea, sunt foarte bine pregătiți în aceste domenii care sunt oarecum, așa cum spunea și domnul vânătorul, de nișă. Adică
ceea ce urmează să se întâmple în viitor este legat, bineînțeles, de electricitate, avem motorul electric care e pus din ce în ce pe mai multe echipamente, după care acționarea roboților va fi electrică, chiar dacă va rămâne poate și pneumatică și hidraulică, de mai înceată, și așa că un astfel de specialist care va termina poate doar liceul, își va găsi locul tocmai aici, în a asigura întreținerea și servisul acestor echipamente ale viitorului. Pot să vă spun că în vizita de astăzi am întrebat la un moment dat care este salariul pe care l-ar primi un operator pe o mașină cu comandă numerică care va termina acum studiile profesionale în regim dual la unul din liceele din Buzău. Și mi-a spus că în jur de 2500, deci 3000 de lei, după care, după un an de zile, după ce prinde experiență, nu mai niciun operator nu mai primește sub 1000 de euro, 1200 de euro. Ceea doar cu liceu? Operator. Școală profesională. Da. Școală profesională. Deci dacă urcăm mai departe către inginer, și am întrebat și asta, mi-a spus, imaginați-vă că nu sunt plătiți diferențiat în funcție de complexitatea muncii pe care o desfășoară, dar cu siguranță mult mai mult decât un operator. Prin urmare, își pot găsi o parte dintre cei care doresc, își pot găsi loc de muncă alături de familie, alături de cei dragi, chiar aici în Buzău. Da, și să nu uit, nu să ne povestești, să ne spui ce a trebuit să faci ca să devii student la Universitatea Politehnică. La Universitatea Politehnică am devenit student încă din perioada liceului. Am preadmitere, se numește. Dintr-o preadmitere am aplicat la un concurs de dosare dinainte să dăm bacalaureatul și am depus niște documente personale, fiecare ce a avut cât mai bine dotat, să zic așa, dosarul cu recomandări din partea profesorilor, exact. Diplome de voluntariat, participări la olimpiade. Da, participări la olimpiade și proiecte de Erasmus sau alte activități extrașcolare. Și la sfârșitul acestei preadmiteri trebuia să absolvi liceul. Da, nu, și erai declarat admis. Eram declarat cu admis condiția, cu condiția să prezentați diploma. Da, să prezint diploma de bacalaureat la facultate. Și această preadmitere de fapt preiau puțin și completez, ajută foarte mult viitorii absolvenți pentru că scapă de stresul de a lua bacul și de a da examen și se concentrează doar pe partea de bacalaureat, ei fiind deja declarați admiși la universitate. Este cumva un sistem care se practică nu doar la noi, se practică și în alte sisteme de învățământ din Europa și din lume, chiar și din Statele Unite, acest sistem de preadmitere și îți dă previziune, știi ce urmează să se întâmple, știi că poți să începi să-ți cauți încă din preadmitere, să-ți cauți unde vei locui, dacă nu vrei să locuiești la cămin, dar la Universitatea Politehnică București înțeles sunt că locuri suficiente. Dar și un cămin modern. Și cămine, moderne, de fapt, și mai este unul în construcție și altul în faza de proiectare și din ce în ce se îmbunătățește foarte mult și partea aceasta de cazare a studenților în apropierea, foarte importantă, în apropierea universității, în timp ce alte universități au căminele distanțate și cum parcurg, eu știu, 20 de minute, 30 de minute pe transport fiecare zi sau poate mai mult la orele de vârf. La Universitatea Politehnică București, dacă ești sportiv, de exemplu,
Absolventul, studentul va face până la facultate din cămin cam 5 minute dacă e sportiv. Dacă nu, 10 minute, dar asta nu înseamnă nimic, mergând pe jos. Eu doar acest avantaj este, și acesta este un avantaj major, acela de a nu pierde acest timp de deplasare în trafic zilnic. Da, un campus model cu colaboratoare inovative, cum s-ar spune, cu biblioteci multe unde au acces, poate altfel e abordarea acolo. Da, așa este. Pot să rămână până târziu, mai ales în sesiune, este program prelungit și noaptea și pot rămâne să studiez acolo, fie la sala de lectură, fie să împrumute și diferite cărți, manuale și să le consulte. Pot lucra colaborativ împreună cu ceilalți colegi, să realizez împreună proiecte. Primesc, în general, din ce în ce mai mult din partea colegilor proiecte de grup, astfel încât să se obișnuiască să lucreze împreună, așa cum este în viața reală, într-o fabrică, de fapt. Și au chiar toate condițiile să se dezvolte atât pe plan tehnic, cât și în celelalte planuri de relaționare cu ceilalți, de coordonare, de management și așa mai departe. Vorbim și de faptul că e în București, adică unde ai o groază de oportunități de petrecere a timpului liber, da, pentru a completa studiile sau așa, viața de studiu cu viața personală. Da. Da, eu consider că trebuie să facem un echilibru și în această, nu doar carte sau nu doar stradă, trebuie să le combinăm într-un mod foarte plăcut și echilibrat. Că așa e cel mai bine în viață, nu să fii doar cu cartea ta, când ieși în lume o să te lovească realitatea într-un fel. Și nici doar cu strada, când intri într-o societate, nu o să te acomodezi. O să vrei să fii tu cum erai tu pe stradă, dar nu mergi. Trebuie să se creeze un echilibru. Mă bucur să văd în continuare, în ciuda faptului că există capcana asta generalizării, că dumne, generațiile astea nu sunt ceea ce trebuie. Eu înclin să cred că sunt ce trebuie, numai că nu vin în față să epateze așa cum fac ceilalți, care sunt la polul opus și admir de fiecare dată, domnul profesor, și am avut până acum, în cadrul colaborării noastre, foarte mulți tine. Și tu ești un exemplu, îmi dau seama ce educație ai primit, cât de educat ești, cât de ambițios ești și cât de încântat ești să ajungi efectiv în prima zi la universitate. Ce așteptări ai tu de la universitate, de la facultate? Suntem curioși așa. Așteptările, să zic că le cunosc și de la colegii mei mai mari, prieteni, rude și nu numai. Niște așteptări bune am, în gen, foarte bune, nu doar bune. În general, mai ales cu partea de cămine. Am auzit din prima că n-ar avea cămine, dar nu e adevărat, că am fost și am văzut. La Radio Șanț, domnul profesor. Da, asta e exact la Radio Șanț, că Vulpea n-a ajuns la Struga și zici că ea îs acă. Exact. Și exact așa a postat. Cu profesorii chiar am avut și niște discuții cu ei la preadmitere, foarte, foarte drăguți și domnii profesori și doamnele profesoare. Deci așteptările sunt ridicate la un nivel mare, pot să zic, chiar foarte mare. Doamna profesor, sunt mulți absolvenți care au și reușit după ce au terminat Universitatea Politehnică. Câteva, da, exemple. Am avut chiar surpriza săptămâna trecută când unul dintre partenerii noștri de pe învățământul dual la clasa a noua au venit să-și aleagă, bineînțeles, copiii. Și la interviu a venit un fost absolvent de-al nostru și mi-a spus, doamna director, mi-a spus profesoară în 2000, nu mai știu cât. Și zic, da. Așa, în 2000. Și zic, da, nu cred, ba, da. Și acum era inginer și director la firma respectivă. Și zic, uite ce mică e lumea, de fapt. Da.
Și așa, dăm peste absolvenții noștri și doar de liceu, dar și de politehnică, cam peste tot. Vă rog, domnule. Da, eu vreau să completez la aceste oportunități, oportunitățile Bucureștiului sau orașului București, pentru că este capitală, este cel mai mare oraș cosmopolit. Aici au venit și marile firme din toate domeniile, de fapt, și dacă nu au implementat în București partea de producție, au cel puțin partea de management sau partea aceasta de birou. Din punct de vedere profesional, este foarte important să faci universitatea în București, pentru că aceste firme vin periodic în universitate și unul dintre marile evenimente pe care le organizează universitatea este undeva, se ține în luna martie sau aprilie, atunci când angajatorii vin și își prezintă oferta lor de locuri de muncă și în care și universitatea își prezintă în paralel oferta educațională. Și atunci studenții intră în contact direct cu angajatorii, iar elevii, vin și elevii în această organizare a porților deschise, vin și elevii și văd direct, ca să mă angajez la firma X, da, să spunem, producător auto din România, ce facultate trebuie să urmez, ce specializare, și se duce și adresează această întrebare direct responsabil de resurse umane de la firma X, producătorul de autoturisme. Și îi se răspunde, uitați, avem nevoie de specialiști în domeniul electric, au nevoie și în domeniul electric, avem nevoie de specialiști în domeniul mecanic, în domeniul robotic și așa mai departe. Deci sunt astfel de evenimente, sunt astfel de oportunități care în altă parte nu există. După care aș vrea să vorbesc de oportunitățile de dezvoltare personală, respectiv acolo în București avem deja câteva zeci de teatre, dacă le socotim și pe cele independente. Avem operă, avem ateneu, avem muzee și avem o mulțime și de alte locuri, de spații pentru petrecerea timpului liber. Este centru vechi care are atâtea baruri de distracție. Sunt și spații cu rock, spații cu de pe toate gusturile, ca să fie completă descrierea, astfel încât se poate dezvolta multilateral, iar la universitate, mai mult, cel puțin facultatea noastră de inginerie industrială și robotică, are o trupă de teatru care face spectacole la nivel, așa, pentru colegi și profesori, pentru comunitatea academică, de Crăciun și de Paști, în fiecare an, și dacă nu există, că nu știu sigur dacă există la Ingineria Sistemelor Biotehnice, vă invit la noi, la facultate, să vă alăturați colegilor de la Inginerie Industrială și Robotică în trupă. Ne apropiem de finalul emisiunii și în loc de concluzii, doamna director, care ar fi avantajele, iată, studierii domeniilor tehnice, da, la liceu, apoi, evident, la universitate? Mai ales în contextul unei societăți, cum spuneam mai devreme, în continuă dezvoltare, din ce în ce mai modern. Păi, continuă dezvoltare înseamnă inginer bun. Ca să devii un inginer bun, trebuie să ai studii tehnice încă din liceu, în așa fel încât să-ți fie un pic mai ușor la universitate, la politehnic. Avantajele sunt foarte clare. În primul rând, un loc de muncă foarte bine plătit și pe care nu-l cauți foarte mult, pentru că sunt multe locuri de muncă pentru ingineri și asta mi se pare cel mai important. Cel mai important. Și apoi faptul că poți așa cât un picuț să dezvolți și tu societatea asta, acolo unde lucrezi, este iar un aspect care nu trebuie dat într-o parte, că știți cum e. Scriem, ne facem avocații, avem nevoie și de doctor, foarte bine, chiar avem nevoie, dar pe de altă parte facem pași înainte prin ingineri. Vreau să spuneați de multe ori că vezi și dădeați exemple. Păi ce ne-am face dacă nu ar exista inginerul care să... Da, care să producă mașina care noi ne deplasăm pe stradă, bicicleta, care să producă telefonul care noi comunicăm sau stăm pe diferite rețele sociale, nu știu.
probabil am fi dezvoltați, așa cum spuneam eu în acea metaforă, dar am sta, eu știu, nici și măcar fără haine, pe plajă, folosind frunza pe post de protecție și nu neapărat solară. Eu cred că în viitor societatea este din ce în ce mai tehnologizată. Vedeți, dacă anterior era suficient să găsim niște metal, să-l prelucrăm, să facem un cuțit, un vârf de săgeată la început, acum deja noi, sau omenirea face semiconductor, face calculatoare de înaltă performanță. Ori dacă vrem să fim acolo în acest trend, să facem parte din această mișcare de dezvoltare a umanității, trebuie să mergem către studiile, către filiera tehnologică, atât la liceu și tehnică, atât la liceu cât și la universitate. Pentru că societatea se împarte, de fapt, în utilizatori ai tehnologiei, cei care reușesc să o utilizeze, sunt cei care nici nu reușesc să o utilizeze, sunt cei care asigură întreținerea și serviciul și aici se regăsesc o parte și instalarea, întreținerea și serviciul și aici sunt chemați să participe absolvenții de studii medii cu în domeniul tehnic și sunt cei din producție și proiectare, unde contribuția majoră o au absolvenții de studii universitare. Dănuț, tu ai ales deja până acum, ai avut aceste alegeri, ai mers pe zona asta tehnică și sunt convins că vei reuși. Ce sfat ai avea tu pentru cei care sunt mai mici, așa cum erai tu înainte de liceu și care poate sunt tentați să aleagă zona asta tehnică, partea tehnică? Să o aleagă. Din toată inima să o aleagă, pentru că ajungi la o vârstă, 18, 19, 20 de ani, care ești tânăr, nu știi ce vrei să faci. E mult tineri care nu știu ce vor să facă în viață. Și să zic că nefericitul lucru de a nu absolvi liceul, dar rămâne doar cu diploma de 13 clase și de a te bucura de un salariu de o persoană calificată într-un domeniu electric și producție media și ce mai are liceul Grigore C. Moisil, să beneficiezi și de un salariu frumos, bun, pentru zilele noastre chiar bun, foarte bun, și în fericitul caz de termin liceul și iei diploma de BAC, ai aceleași oportunități cu un profil de la real, să zic așa. Ai oportunități politehnică, agronomie, ASE, unde se cere matematică, de la filierele umane mai greu, trebuie să dai diferențe, și e mai greu. E mai greu, aproape imposibil. Unde te vezi așa peste câțiva ani? Sau unde ți-ai dori mai bine? Profesional. Da, ce ți-ai dorit tu, practic, să efectiv? Termin să facultatea și să mă angajez undeva în domeniul alimentar, să mă gândesc, să fur niște idei, să zic așa, pentru scopurile mele personale. Cu care să vii acasă. Da, cu care să vin acasă. Vreau să fiu un tânăr inovativ. Da. Avem nevoie de tineri aceștia la Madrid. Avem nevoie și îi și avem. Doar că trebuie să-i descoperim și să știm să-i valorizăm. Pentru că atunci când vin în clasa nouă, copiii nu prea știu de capul lor, trebuie să recunoaștem. Iar rolul nostru la liceu este să le arătăm că pot să facă lucruri, că știu să facă lucruri, că pot învăța și atunci le dăm aripi. Și așa, uite, ajung să termine liceul, să meargă mai departe la facultăți și să se întoarcă, sperăm, acasă cu idei pe care să le pună în practică, în așa fel încât să ne fie mai bine tuturor. Am vorbit de foarte multe ori în emisiunea noastră, doamna director, despre modul în care putem convinge. Evident, și părinții au un rol esențial, am vorbit și despre asta în cadrul emisiunii. Ce mesaj le-ați transmis noastră profesorilor, de exemplu, mai ales celor care
au elevi din medii sociale vulnerabile să fie încurajați să se îndrepte către zona aceasta tehnică? Să îndrume pe elevi către zona aceasta? Profesorii trebuie să fie, în primul rând, foarte apropiați de copii, de elevi, pentru că atunci elevii se deschid și afli mai ușor ce este în mintea lor și așa îți dai seama cum să-i canalizezi pe drumul potrivit pentru ei. Și să facă multă practică. Exact cum spunea și Dănuț mai devreme, important este să facă multă practică ca să prindă gustul. Nu vezi meserie, bineînțeles. Domnul profesor, în loc de concluzii. În loc de concluzii, dacă este o filieră care poate să ajute tinerii să se dezvolte, să-și atingă potențialul fără ca să aibă nevoie și de un alt suport, eu știu, foarte important, al părinților, al altor generații care până atunci au fost medici, așa cum spuneam, avocații, notari și așa mai departe, atunci meseria în care își pot împlini potențialul este ingineria, este o profesie de viitor, este profesia care asigură dezvoltarea societății și pe care societatea se bazează în dezvoltarea ei. Deci le recomand părinților, le recomand elevilor care ajung la această emisiune și la ce am vorbit noi astăzi, să se îndrepte cu încredere către liceele de profil tehnic, tehnologic și către, mai departe, universitatea de profil tehnic. Am deschis, practic, seria emisiunilor din această săptămână, pentru că e o săptămână specială, apropo de când vorbim despre ingineri, până la urmă, da? Săptămâna în care se sărbătorește Ziua Inginerului. Da, joi pe 14 septembrie, în fiecare an, deja de 2013, sărbătorim Ziua Inginerilor și Asociația Generală a Inginerilor din România sărbătorește la nivel național, dar și sucursala Buzău, pe care o conduc împreună cu domnul președinte de onoare, domnul Moraru, o să organizăm un eveniment la care invităm pe toți inginerii și prietenii lor pe insulița în parcul Crâng, la New Generation, unde îi vom premia pe inginerii juniori. Avem statutul de membru junior și invităm aici elevii care sunt acum la liceu să facă parte din organizația noastră ca membru junior. Deci avem niște membri juniori care au avut niște preocupări interesante în anul anterior și au fost premiați de Comisia Națională a Asociației Generale a Inginerilor din România și vom premia și noi atât material și vom și felicita și cinsti la New Generation pe insuliță. De asemenea, acolo vom avea și muzică folk și va fi și un DJ ca să fie pe gustul membrilor junior. Da. Am făcut această precizare ca să știe și testatorii că și mâine și poi mâine ne vom întâlni. Mulțumesc mult pentru prezență, doamna director. Mult succes în acest nou an școlar tuturor copiilor, profesorilor, tuturor celor care sunt la Moisil acolo și să auzim ca de obicei de bine despre Grigore C. Moisil, despre liceul, un liceu de tradiție de asemenea. Mulțumesc! Mult succes, Dănuț, și sper să ne revedem cu impresii, mulțumesc, cu primele impresii, da? Cu mai drag! După ceva timp de Universitate Politehnică, toate cele bune, încă o dată jos pălăria pentru tine. Mulțumesc! Încă o dată mulțumesc, domnul profesor! Mulțumesc! Le mulțumim și celor care ne-au urmărit. De la ora 18 urmează emisiunea Televizionului. Avem un alt invitat. Toate cele bune!